Bună seara! Am ajuns și la ultimul video din seria celor 4 și anume prelucrarea cererilor, procesarea acestora. Această procesare este un plan pentru a conduce un scenariu cu întrebări specifice care este menit să sporească interesul și conștientizarea potențialilor noștri parteneri, astfel încât 8 din 10 să fie de acord și să se alăture echipei noastre. Ce anume este important? Pregătirea consultației. Și ce anume trebuie urmărit? Trebuie să avem un chestionar. Așadar, înainte de discuție, ar fi bine să cunoaștem persoana cu care vom sta de vorbă. Ca să nu pierdem timp și pentru a înțelege în prealabil cine este potențialul nostru partener și care ar fi întrebările lui. 2. Poziționarea. Este important comportamentul nostru în timpul consultației. Aceasta se face doar la același nivel, din poziția stând jos. Structura este prezența unui algoritm scriptat, bine definit. Și în ultimul rând, răspunsurile la întrebări și obiecții. Scenariul, planul. 1. Sunt cunoscuții din cercul dumneavoastră de cunoștințe sau 2. Persoanele venite din funelul automatizat. Scenariul pentru efectuarea consultației. Ce trebuie să facem? Salutăm, programăm, este comod să discutăm cu dumneavoastră sau la pertu. Ne dăm seama din discuția pe care o avem cu persoana. 2. Este culegerea informației. Punctul A, care este punctul B dorit, ascultăm atent și scopul pentru a înțelege ce schimbare își dorește persoana dată și ce vrea să obțină. Baza despre proiect este soluționarea problemei persoanei cu ajutorul nostru și al sistemului nostru automatizat. Înregistrarea partenerului, oferirea detaliilor, în ultimul rând, prin obținerea datelor, persoana singură spune: înregistrează-mă. Așadar, verificați informația pe care ați primit-o, studiați-o și vă aștept cu drag întrebări în privat, dacă mai sunt și alte întrebări. Pe data viitoare!